Ne place bârfa, o să zică unii putiniști, unii aurari, unii năstăsari, unii dănciliști. Dar ceea ce am văzut în această dimineață mi s-a părut a fi un fake news. Fostul premier Năstase, foștii premier Năstase și Dăncilă, așa într-o poză de grup la Beijing, alături de dictatori, într-o poză din asta frumoasă de grup. Nu știu pe cine reprezentau oamenii ăștia, nu știu cum se face că serviciile secrete din România permit aceste lucruri, autoritățile din România permit. Sigur, oamenii ăștia sunt liberi să circule unde vor ei, dar totuși nu sunt niște oameni obișnuiți, pentru că sunt foști premieri amândoi și când participi și te pui la masă cu state ostile României, gen Rusia, Coreea de Nord, China, asta înseamnă că statul român, instituțiile sale, serviciile secrete nu mai au nicio valoare. Pentru că ăștia nu au fost în nume personal acolo, au fost în numele României. Au reprezentat România ca foști miniștri, ca foști prim-ministri chiar ai României. Să vă arăt, dacă n-ați văzut, știrea șocantă. Paradă militară la Beijing. China, Rusia și Coreea de Nord au dat un mesaj anti-Occident, foștii premier Năstase și Dăncilă la eveniment. Năstase 6 case zis bombonel și Dăncilă proasta satului au participat, iată, la această paradă măreață a Chinei. Ia uite cum întorc capul ca și ciolovecii, iată-l și pe liderul suprem Xi Jinping, ne-au și amenințat cu rachetele intercontinentale, au fluturat și aviația strategică, bombardierele strategice și celelalte ogive nucleare, cu trec așa frumos pe sub nas. Uite ce imagini de pe vremea comunismului, parcă dintr-o lume apusă, da? Întorc ăștia capul, fac nu știu ce, 80 de ani de la aniversarea celui de-al doilea război mondial. Mulți o să zică, băi, dar Vasile, ce treabă ai tu că oamenii ăștia Dăncilă și cu Năstase sunt oameni liberi? Băi, da, numai că unde s-au dus oamenii ăștia liberi? Ia uite-l pe Năstase și ia uite-o pe Dăncilă. Alături de cine? De dușmanii Europei. Vladimir Putin, care a invadat Europa și a adus război în prim plan în Europa în secolul 21, Kim Jong-un, liderul unei dictaturi puturoase, cea mai puturoasă și mai jegoasă dictatură din secolul 21, dictatura comunistă a lui Kim Jong-un, și iată și pe fratele și care vrea să fie el împăciuitorul lumii și ne spune să alegem pacea, nu războiul, dar el ne flutură amenințarea nucleară, ne flutură aviația strategică, da? Ne arată și încoardă mușchii și armata. Iar oamenii ăștia doi sunt scăpați total de sub filtrul serviciilor și ajung să reprezinte în imaginea celor care văd această poză, că noi știm clar că nu reprezintă acești oameni în România. Dar la nivelul acestor dictatori și acestor șefi de state, între care am văzut că și Vucic și nerodul ăla de premier al Slovaciei Fico, au participat. Alături de ei a mai fost și Tokayev, premierul sau președintele Azerbaidjanului. Da? Dacă vă uitați așa la fețele lor, nu vedeți vreun lider german, vreun Macron, lider francez sau vreun lider american pe aici, nici de cum.
Nici unul, nici măcar a Japoniei sau Coreei de Sud n-au fost. Și s-au găsit imbecilii ăștia doi, asupra cărora au planat și fapte de corupție, da, Năstase, 6 case sau 7 case, cum îi se zicea, care lua șpagă la orice afacere care se făcea în România la începutul anilor 2000 și Dăncilă, protectoarea unui infractorului Dragnea. Atâta numai că n-a dat ordonanța de salvare a lui Dragnea. În rest le-a făcut pe toate. Ăștia doi. Și atunci îmi pun întrebarea și vă întreb și pe voi dacă mai trăim într-o țară normală. Adică dacă mai avem instituții, dacă mai avem servicii. Îs curios ce o să se întâmple după ce apar ăștia doi înapoi în țară. Parcă ar fi fost la o întâlnire a Cominternului de pe vremea sovietică. Dacă vor mai ajunge în țară, dacă vor fi chestionați de servicii, dacă vor fi întrebați, sau dacă nu cumva și serviciile au dat-o cu KGB-ul, cu FSB-ul. Că poate au dat-o. Altfel nu se explică cum a trecut pe sub radar și candidatura și ceea ce s-a întâmplat în primul tur de scrutin la alegerile din toamnă, când Georgescu, G. Curu, a ajuns în primul tur pe prima poziție. Fără campanie electorală, declara cu 0 încasări, 0 cheltuieli în campania electorală, nicio treabă cu AEP-ul. Da. Dar dacă rămân așa și vor mai merge și pe la televiziunea lui Anca Alexandrescu, la Irealitatea TV, și vor încorda mult și vor spune ce bine au dezvoltat ei relațiile româno-chineze, româno-ruse, româno-nord-coreene, atunci suntem chiar un popor de proști și ne merităm soarta.